Bun găsit, dragii mei, la previziunile zilei de miercuri, 19 martie 2025. Cu mare drag vă invităm, de fapt, alături de noi să parcurgem împreună deznodământul cel mai probabil, energiile zilei de mâine, care de altfel vine cu mult soare. Pentru că da, avem arcana majoră soarele din tarot și intenționat am ales acest pachet pentru că este una dintre cele mai explozive, dar în sensul frumos al cuvântului, arcane. Numai uitându-te la ea, te încarcă cu această energie solară, cu această deschidere, parcă îți dă o stare de bine și te face să ai speranță, să crezi că orice este posibil. Și soarele până la urmă asta reprezintă succesul, realizările, încrederea în propria noastră persoană, încrederea într-un proiect, încrederea într-o relație, succes în plan personal, în plan financiar și așa mai departe. Este o arcană extraordinară. Relații interumane, relațiile dintre noi și ceilalți, indiferent că sunt membrii familiei, că sunt șefii noștri, că sunt colegii de la locul de muncă. Și nu doar atât, vibrația zilei de mâine este numărul 22, un număr maestru, care ne ușurează cumva conexiunea și cu lumea spirituală. Și nu doar atât, putem vorbi despre realizări și dar de care realizări? Vizibile, da? Le vezi cu ochiul liber în planul material, în planul financiar, așa încât ne putem aștepta la un succes major, tranzacții importante, semnări de documente, discuții despre uniuni de suflet și așa mai departe. Examene luate, sunt lucruri care creează această stare de frumos și de bine. Vedeți abundența de culori. Așa o să fie și ziua de mâine. Important este să știm și noi să culegem mici sau să ne bucurăm de lucrurile aparent simple sau comune din viața noastră. Bun, drăguții mei, hai să vedem. Mi-am luat și asistentul alături. Nu începem firește înainte de a da citire mesajului zilei. Mesajul zilei din 19. Numai puțin. Cam deschisesem, dar nu știu de ce, la 19 octombrie. Ciudat, adică nu-i ciudat, nu-i nimic întâmplător, dar imediat o să dau 19 martie. Parcă îmi vine acum să-l citesc și pe acesta, că o fi pentru cineva. Apropo de asta, la un moment dat, cred că la citirea sodiilor sau când am făcut odată cu dezbaterea asta de eclipsă de lună pentru fiecare semn zodiacal, la un moment dat am zis în loc de 2025-2023 și cineva acolo s-a grăbit să-mi spună că suntem oare în 2023, firește, vă imaginați că știu anul în care suntem, doar că nimic întâmplător. Mesajul ăla era pentru cineva, adică gândiți-vă, măi, ce s-a întâmplat în 2023 pe cât a fost atunci, nu știu cât martie. E un mesaj, astea sunt semne, dar dacă noi ne grăbim să aruncăm așa imediat cu piatra, nu le putem vedea. Hai să vedem, 19 martie și mă simt nevoită să citesc și celălalt mesaj și asta voi face. Deci, mesajele zilei sunt următoarele. Drumul poate fi blocat. Nu dispera, privește în jurul tău. Există cărări laterale pe care nu le-ai observat niciodată. Cărări ascunse în desișuri. Încearcă, explorează și găsește calea pe care vei putea merge în cele din urmă. Și celălalt mesaj: în război sau în alpinism există adesea un lucru pe care nu-l poți face decât dacă ai îndrăzneala necesară. Dar pe termen lung, acel lucru este și cel mai sigur de făcut. Dacă eziți, te vei trezi câteva ore mai târziu într-un pericol și mai mare, căci lucrul făcut cu teamă este cel mai periculos dintre toate. Înseamnă că acest mesaj face bine, măcar
unei persoane în momentul ăsta și nu în octombrie. Trebuia acum citit. Cu mare drag am făcut-o și acum mergem către fiecare semn zodiacal și începem ca de obicei cu nativul berbec. Hai să vedem, berbecuților, cum va fi pentru voi ziua de mâine. S-au și desprins multe cărți. Aș vedea așa: Împărăteasa lângă arcana judecata. Sunt două arcane majore care prevestește pentru voi un eveniment profund. Trebuie să țineți cont că suntem direct vizați de toate evenimentele astea astrologice. Va intra și Neptun în semnul nostru zodiacal după 160 și ceva de ani. Vă dați seama, marchează într-adevăr un eveniment unic. Se schimbă viața multor nativi berbec. S-ar putea mâine să primești o veste neașteptată de la o femeie însărcinată sau de la cineva care lucrează într-o haină de stat. Da? Este o veste care te surprinde. Da? Nu știu dacă este... Sunt două chestiuni aici. Dacă primești o veste în legătură cu o sarcină sau cu nașterea unui copil sau din partea mamei tale, atunci este ceva în regulă, vestea este bună, dar dacă are legătură cu autoritate sau cu o instituție, este mai puțin plăcută, pentru că trebuie să faci un efort în plus. Posibil să fie, de exemplu, un efort financiar sau dacă această instituție este spitalul, să fie vorba aici despre a te prezenta la medic, ai o ușoară durere. Poate ești într-o recuperare medicală, așa cum și eu sunt, și toate lucrurile astea pe care le faci nu sunt ușor, adică de făcut la modul real, mă refer la o durere fizică. Despre asta este vorba. Având în vedere, în schimb, că avem soarele, vibrația zilei, nu putem să ne gândim că tot ceea ce facem și tot ceea ce construim, chiar și cu ușoare greutăți, da, ne duce către realizare și că în viitorul foarte apropiat ne vom bucura și de rezultate. Ceea ce mai văd aici este parcă un semn pentru anumiți berbeci din partea cuiva care nu mai este, dacă aveți, de exemplu, un părinte care nu mai e fizic alături de voi și dacă, mai ales dacă v-ați gândit profund la această persoană, că nu-i personaj, la această persoană, să știți că trebuie să fiți atenți la vise sau la semne, pentru că vrea să vă transmită ceva și exact asta o să fac și eu, o să fiu atentă la semnele ce îmi sunt transmise. Cineva care nu mai este aproape de voi, ce spuneam, numărul 22, are o conotație profundă, adică o conexiune profundă cu lumea spirituală, ceea ce înseamnă că foarte mulți berbeci vor primi ghidare divină sub o formă sau alta. Mergem mai departe către nativul Taur. Pentru nativul Taur, ziua de miercuri 19 martie 2025 vine cu o situație care se accelerează în viața voastră. Cineva este foarte grăbit aici să vă dea o veste. Clarificați o situație, iese un adevăr la iveală. Dacă sunteți părinți și aveți copii încă la școală, s-ar putea să primiți niște informații în legătură cu situația lor la învățământ, da? O situație care probabil să vă ia prin surprindere și pe unii dintre voi poate să vă agite puțin. De asemenea, aș vedea interacțiunea cu semne zodiacale de aer destul de profundă, adică Gemeni, Balanță sau Vărsător. Cineva este foarte curios, mai ales din aceste trei semne zodiacale, de evoluția voastră, de acțiunile voastre, de ceea ce voi veți întreprinde în viitorul foarte apropiat.
Cel mai probabil ați avut o legătură cu această persoană, v-a influențat la un moment dat sau mai poate fi vorba aici despre o schimbare de atitudine a ta, a nativului Taur, în legătură cu o persoană care a fost mai acidă cu tine sau tu consideri că a acționat împotriva ta sau a acționat fără să țină cont și de dorințele tale. Un soi de agitație, de nervozitate, cineva parcă prin ceea ce exclamă, prin ceea ce îți transmite, poate să fie pur și simplu o energie din exterior și nu neapărat să te vezi față în față cu această persoană, pur și simplu să îi simți energia care te agită. Poate fi, dacă ești, de exemplu, în curs de vindecare, există și această probabilitate să te confrunți cu această situație. Un as de spade mai poate reprezenta o activitate intelectuală intensă. Muncești mâine, că muncești la un proiect, că la jobul tău te dedici întru totul, îți preiei foarte multe responsabilități. Ideea este că tu vei duce la bun sfârșit pentru că te dedici, te implici, acționezi și tot mentalul avem și aici. Vreau să tai, da, este o chestiune de rând din trecut și stați liniștiți pentru că aveți aici într-adevăr un 9 de bâte care reprezintă teama de eșec. Teama, vedeți în spate niște copii, poate să aibă legătură și cu copiii, mai ales că un cavaler de spade poate reprezenta un tânăr, de exemplu, care consideră că i s-a făcut o nedreptate, da? Parcă te preocupă excesiv această situație a copiilor și nu mai știi cum să discuți cu ei. Dar ce ai tu aici? Energia, e o fetiță aici, un paș de cupe, dar și energia unor suflete pereche cu un 6 de cupe. Asta înseamnă că în plan emoțional nu trebuie să te îngrijorezi. Chiar dacă vor mai fi niște chestii aici care îți dă dureri de cap sau care te mai întorc în trecutul tău, este cu scopul de vindecare deplină, pentru că cineva îți este aici alături necondiționat. Mergem mai departe către nativul Gemeni. Ia să vedem. Pentru tine, nativul Gemeni, cum va fi ziua de miercuri, 19 martie. Judecata. Vei primi o veste importantă, un mesaj, un SMS, un e-mail. Ia să vedem. Din partea cui vei primi această veste și ce se întâmplă? O veste. Vei primi o veste din partea unui bărbat cu ochii închiși la culoare și mai văd aici și un bărbat cu ochii albaștri sau ochii verzi. Poate fi o persoană într-o haină de stat, poate fi o situație pe care tu ai așteptat-o de foarte mult timp și la un moment dat ai zis nu o să se mai întâmple lucrul ăsta și se întoarce, judecata înseamnă un moment de iluminare. Da? Având în vedere că avem și vibrația zilei numărul 22 și aveți și soarele, reprezintă o noutate care te așează pe tine într-o situație foarte confortabilă. Te bucuri parcă că se schimbă această situație în favoarea ta, poate fi o hotărâre judecătorească, poate fi un apel pe care să-l primești din partea unui avocat, din partea unui martor în proces. Este o chestiune favorabilă ție. De asemenea, judecata mai poate veni cu o veste extraordinară, de exemplu, o veste că cineva rămâne însărcinat, o cerere în căsătorie, o schimbare sau o oportunitate de a-ți schimba locuința și am și un paș de pentacole, asta în cazul în care aveți copii în Taur, Fecioară sau Capricorn sau pur și simplu aveți o interacțiune cu o persoană mai tânără decât voi, dar aici vorbim despre compatibilitate. Vorbim despre a te simți în elementul tău lângă un personaj, eu mereu îi zic personaj, că nu poate fi bărbat, poate fi femeie.
Primești o ofertă legată aici de bănuți, o situație financiară se poate îmbunătăți în viața ta. Iată, uite, sunt aici niște criterii care te determină pe tine. Uite, dacă trebuie să participi la un examen sau să te duci la un interviu și te gândeai să renunți, să nu faci lucrul ăsta, pentru că nu uita de soarele pe care îl ai mâine și înseamnă un succes real. Mergem mai departe către nativul Rac. Pentru nativul Rac, ziua de miercuri, 19 martie 2025, cu ce vine? Vine cu un rege de bâte. Asta înseamnă a lua inițiativă, cu multă pasiune, cu multă determinare, cu multă încântare că pleci la un drum. Drumul ăsta poate să fie fizic sau poate să fie un drum spiritual, că dacă așezăm aici și arcana soarele lângă acest rege de bâte, reprezintă încrederea în sine. Și va fi o zi în care te invită pe tine, nativul Rac, să te deschizi către toți oamenii, să socializezi, pentru că asta înseamnă, soarele înseamnă energie și înseamnă entuziasm și tu, parcă mai mult ca niciodată, începi să capeți încredere în sine, să ai încredere în tot ceea ce faci, orice plan, că l-ai început acum, că l-ai început de ceva timp, că iei inițiativă într-o direcție, e ideea aia de a fi mândru de felul în care tu ai parcurs toți pașii până acum. O zi în care nativul Rac nu se teme de privirile celorlalți, ridică capul și merge înainte cu demnitate. Și acest soare lângă regele de bâte anunță și o conexiune amoroasă destul de frumoasă, în care oamenii se deschid. Orice ai face, faci pentru tine și faci cu tot sufletul și cu mult entuziasm. Pornești la un drum cu încântare, ești liderul vieții tale. Da? Este o energie foarte frumoasă și un 7 de cupe, este clar că ai mai multe opțiuni în legătură cu ideea asta de familie. Zici că umfli baloanele astea super colorate, da? Adică e clar că ceva se întâmplă în viața ta și ți-o colorează și în interior și în exterior. Probabil chiar se apropie un eveniment important pentru unii dintre voi. Mergem mai departe către nativul Leu. Pentru nativul Leu, miercuri 19 martie, vine cu temperanța, este foarte bine. Asta înseamnă calm, liniște, armonie. Poate v-ați luat, nu știu, o zi în care să vă odihniți, o zi pe care să o dedicați oamenilor dragi. Și dacă nu stați acasă și nu petreceți timp cu membrii familiei voastre, vă gândiți poate la copiii voștri, vă gândiți cu drag la părinții voștri sau poate fi această armonie și echilibru chiar la locul vostru de muncă, unde să vă simțiți ca acasă. Este ideea aia de a trece prin tot felul de situații și acum nu poți decât să te liniștești. O zi cu multă odihnă, dar și cu luarea unor decizii chibzuite. Asta înseamnă, ești mai relaxat, nu te mai preocupă excesiv anumite situații. Uite, ești dintr-un blocaj important. E ca și cum ai stat pentru foarte mult timp aici închis. Gratiile astea reprezintă mintea noastră. E ca și cum ai spune, nu văd acum lumina de la capătul tunelului, stau puțin în întunericul ăsta, da? Deși acolo, în cel mai mare întuneric, tu îți vei găsi încrederea în tine. Iar temperanța, lângă această carte care reprezintă în tarot incapacitatea de a ieși dintr-o situație sau de a te adapta unei alte situații, înseamnă într-adevăr că tu vei reuși.
De asemenea, mai poate fi și o deblocare în plan amoros în cazul în care ți-ai blocat partenerul, iubitul sau iubita și așa mai departe. S-ar putea să vrei să-ți iei chiar un concediu de odihnă, da? În cazul în care aici te-ai epuizat sau ai muncit excesiv. Mergem mai departe către nativul Fecioară. Pentru tine, nativul Fecioară, ziua de miercuri, 19 martie 2025, vine cu o indecizie sau, mă rog, nevoia de a lua o decizie, de a amâna acel moment, că nu știi care este momentul potrivit sau care este cea mai bună decizie, cântărești poate între două persoane, două joburi, doi medici, două instituții, ai câteva chestiuni de făcut. Vrei să ieși, da, din energia unui 7 de spade, care ce înseamnă energia omului care cândva s-a lăsat manipulat sau autosabotat, pentru că e și ideea asta de îmi văd de acum încolo propriul interes. Un pic vrei să ieși din zona aia și să zici, gata, de azi încolo eu mă voi gândi doar la interesul meu, pun binele meu pe primul loc. Pe de o parte, înclini, asta înseamnă când apar monedele, îți dă această stare de siguranță. Măi, parcă aș vrea mai mult să fac lucrul ăsta pentru mine. Și apoi vine mintea și zice, nu, eu nu te las, eu te duc înapoi în zona aia cu care tu ești obișnuit și te mai confrunți odată cu o posibilă stare de genul ăsta. Marele preot e foarte bine pentru că aduce siguranță, aduce stabilitate și iarăși vorbim despre latura aceasta spirituală. Tu te dezici de anumite convingeri limitative, de anumite credințe față de care nu ești întru totul de acord. Atenție mâine, dacă sunteți într-un angajament, dacă sunteți căsătoriți, dar căsătoriți cu forme legale, există această probabilitate de a afla o veste sau de a simți că partenerul cumva îți ascunde niște lucruri sau te simți trădat sau de asemenea o veste mai puțin plăcută de la o haină de stat, da? Ca și cum ai primi o notificare de la ANAF sau primești ceva de la contabil, trebuie să plătești sau de la bancă și așa mai departe. Sunt niște chestiuni aici financiare. 7 de bâte care înseamnă oponenți, forțe din exterior care se opun ție. Tu vrei să progresezi, vrei să faci ceva și vin alții și te atacă pe la spate. Da? Atenție la oameni rău intenționați și văd aici semne zodiacale de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător sau Berbec, Leu, Săgetător, adică focul. Mergem mai departe către nativul Balanță. Cum va fi pentru tine nativul Balanță? Ziua de miercuri, 19 martie. Vei fi un picuț agitat aici, pentru că văd un cavaler de spade care înseamnă o situație sau o persoană care vine așa foarte nervoasă, da? Parcă dornică să clarifice niște chestiuni, posibil aici să fie și atitudinea voastră, Balanțe fiind, sunteți zodii de aer sau ai o interacțiune cu un geam în Balanță sau Vărsător. Cineva pare să fie foarte curios de tine, de preocupările tale. Poate te caută pe rețele de socializare, poate primești mâine un apel cu număr ascuns sau pur și simplu un mesaj care ușor, zic eu, că te va deranja. Se pare că are legătură cu haina aceasta de stat. Haina de stat reprezintă fie cineva din familia ta sau o instituție, o autoritate. Te agită poate, mai ales dacă tu lucrezi, poate tu lucrezi și ești într-o funcție publică, acolo la jobul tău se creează această stare, dar dacă vorbim despre
medici, de exemplu, s-ar putea aici să afli o veste despre o persoană care are probleme de sănătate sau să te duci și să-ți dea un diagnostic care să te agite un picuț sau, dacă vorbim exclusiv de latura asta sentimentală, nativul balanță mâine să se simtă un pic marginalizat, dat la o parte, neimportant sau neiubit. Atenție la veștile care vin către voi, că nu întotdeauna sunt cu cele mai bune intenții. Mergem mai departe către nativul Scorpion. Nativul Scorpion, ziua de mâine vine cu energia regelui de bâte, adică antreprenorul, liderul, conducătorul, ești acolo pe baricade, știi foarte bine ceea ce simți, știi foarte bine cum să acționezi mâine și mai ales ce ai de făcut. Văd interacțiunea cu semne zodiacale de foc, berbec, leu, săgetător. De asemenea, mai poate fi o întrevedere, o ședință la care să participi, poate fi șeful tău, poate fi soțul. Dacă tu ești soțul, vrei să clarifici ceva, dar văd aici și o posibilă ceartă, să știți. Doi oameni, iată, care își reproșează niște lucruri, dar atenție să nu se întâmple în prezența copiilor, pentru că, iată, poziția copiilor și iată și limbajul corporal al părinților, limbajul corpului. Da? Deci este o atenționare totuși la a-ți păstra cumpătul, la a te tempera în acțiuni, în cuvinte, în vorbe, în fapte de asemenea. Această dispută, conflict, să-l numim așa, acest conflict poate fi chiar la locul tău de muncă, nu doar în familie. Așadar, sunteți predispuși la o conversație în contradictoriu, da. Iarăși, Marele Preot reprezintă fie relația ta amoroasă, fie jobul tău, fie un dialog pe care îl porți cu cineva și acolo este o neîncredere sau o discuție în contradictoriu care pleacă de la lipsa banilor. Mergem mai departe către nativul Săgetător. Nativul Săgetător, miercuri, 19/3, este o zi cu multă relaxare și cu multă încântare și cu o reușită în plan material. Femeia de aici se simte foarte bine, se simte independentă, da? Se simte liberă să ia ce decizie dorește ea și se află în această grădină frumoasă, plină de flori, iar în fiecare copac este agățat așa câte un bănuț. Asta înseamnă odată că te afli în vârful experienței tale profesionale, poți, de exemplu, schimba macazul, îți poți schimba direcția profesională, poți schimba chiar o profesie, îți vine o idee să demarezi un proiect nou, să participi la un curs și așa mai departe, iar pentru alte persoane va fi o zi în care decizi să te relaxezi, o zi în care nu vrei, iei o pauză de la tot și de la toate, tragi frâna de mână, zici mai ușor, poate mergeți undeva la un coafor, la un centru de ăsta de relaxare, de remodelare corporală, de exemplu, și dumnii pot merge. Tot felul de activități prin care mâine să vă relaxați, să nu vă mai agitați. Și iarăși Marele Preot, care înseamnă într-adevăr, parcă vă face cineva aici o surpriză, vă dă niște bănuți, planificați, iată, o călătorie. Exact ce vă spuneam, schimbări, modificări și îți trebuie doar o perioadă în care tu te adaptezi. Poate că sunt foarte mulți săgetători singuri, au ieșit dintr-o relație, se îndreaptă către altă relație, alți săgetători vor achiziționa foarte curând o călătorie la munte sau undeva unde există o apă, dar mai poate fi și o relație în care tu să intri, să te simți foarte confortabil, dar pe care nu vrei să o faci deocamdată publică. Adică vrei să o ții doar pentru tine și atât.
Mergem mai departe către nativul Capricorn. Pentru tine, nativul Capricorn, ziua de miercuri 19 martie vine cu atâta verde, ceea ce înseamnă chakra inimii, adică cu multă emoție, cu multă nevoie de a le demonstra sau de a le arăta celorlalți cât de importanți sunt. Monedele reprezintă siguranța. Îmbinată cu emoția, cred că va fi o zi perfectă pentru voi. Vă veți vedea față în față cu o persoană foarte dragă vouă sau cel puțin veți avea acest sentiment de siguranță emoțională. De asemenea, să nu vă mire faptul că ar putea veni către voi un mesaj pe care îl așteptați de foarte mult timp, pentru că mai văd aici și niște vești care vă vor încânta. O posibilă promovare la locul vostru de muncă, de asemenea, medalii, diplome pe care să le obțineți. Este momentul ăla în care Capricornul realizează cât potențial are și dacă nu știai ce să faci în legătură cu o persoană sau cu un proiect, mâine știi ce îți dorești să faci cu adevărat. Pentru alți nativi Capricorn poate fi o încântare, o zi frumoasă în familia voastră sau discutați despre o uniune printr-o căsătorie a voastră sau a cuiva foarte apropiat. Important este că vă simt în prezența unor oameni care vă încurajează și care sunt mândri de voi. Da? De asemenea, mai poate fi vorba despre cineva care achiziționează pentru copii, pentru că pot fi și copii aici, un abonament pentru echitație, în cazul în care sunteți pasionați, da, de călărie, ori pentru copii, ori pentru voi. Sau vă duceți undeva într-un mediu în care să vă conectați pur și simplu cu natura. Un 7 de pentacole, da, mai văd aici pentru alții o schimbare importantă în casă, tot ce înseamnă decorare interioară, decor interior sau poate chiar unii dintre voi luați în calcul o schimbare de domiciliu. Mergem și mai departe către nativul Vărsător. Pentru nativul Vărsător, ziua de miercuri, 19 martie 2025, vine cu o concentrare de durată, dar se apropie un rezultat. Optul de monede reprezintă perioada aia când parcă nu mai vezi nimic în jurul tău, dar te bazezi pe prieteni, te bazezi pe oamenii dragi, deși ai vrea să faci foarte mult singur. Da? Aici înseamnă concentrare, înseamnă uneori tendința chiar de a te sacrifica pentru latura asta materială. Da? Posibil să fie o întâlnire cu un frate sau cu un copil și să discutați despre aspecte financiare, materiale, poate chiar o posibilă dezbatere a unei moșteniri sau să ajuți pe cineva să-și achite un împrumut bancar. De asemenea, mai văd aici niște bănuți pe care tu îi vrei, adică în sensul că îți dorești foarte mult să obțini o sumă de bani pentru a face o călătorie, cel mai probabil în străinătate, sau te gândești la o călătorie a copiilor tăi în altă țară sau în alt oraș, sau poate avea legătură aici cu studiile și apelezi parcă și la un bărbat în sensul ăsta, mai poate fi o afacere de familie de asemenea, cu mare potențial, să știți, cu mult succes. Și ce aș mai vedea în cazul în care aveți o relație la distanță, dorul față de cineva. Important este că vă doriți această acțiune, adică treceți la fapte și căutați soluții. Asta pentru mâine. Dacă aveți o întâlnire cu cineva de la locul vostru de muncă, șeful vostru, lăsați-l să vă ajute, pentru că într-adevăr acest bărbat are potențial și dorește cu adevărat să vă scoată dintr-o situație. Totul este să acceptați ajutorul. Mergem către nativul Pești.
Pentru tine, nativul Pești, cum va fi ziua de miercuri 19 martie? La mulți ani, dragii mei, acelora dintre voi care sunteți născuți pe 19 martie. Să fiți fericiți și sănătoși și echilibrați în toate și așa veți fi. Ia uite cum primiți aici un cadou frumos, vă relaxați, vă duceți undeva într-un loc în care să vă simțiți într-adevăr răsfățați. E despre răsfățul nou de monede și aici văd haina de stat, ceea ce înseamnă ca o recompensă. De asemenea, niște sfaturi bune pe care le puteți primi din partea unei persoane, că este polițist, că este medic, că este avocat. Vă dă aceste sfaturi în urma unei posibile întâlniri, iar optul ăsta de bâte reprezintă într-adevăr o acțiune pe care tu, nativul Pești, ți-o doreai foarte mult și poate a întârzia să apară, dar de data asta se schimbă totul în jurul tău. Un 8 de bâte reprezintă o provocare la care tu va trebui să răspunzi imediat cu da sau nu. Da? Acum sau niciodată, genul ăla. O oportunitate de a călători, ca și cum te sună cineva și îți spune: uite, ți-am cumpărat un bilet, te urci mâine în avion și vii la mine. Sau te urci în tren sau te urci în mașină. E ceva, vorbesc foarte serios, e pe repede înainte, dar gata să transforme viața nativului Pești. De asemenea, un telefon din partea unui fost șef mai poate fi sau a unui fost colaborator. Oportunități de a călători, de a-ți schimba jobul, de a reveni la un vechi job unde, iată, ești și apreciat. Firește, mai poate fi vorba și despre a călători undeva într-o zonă deluroasă sau într-o zonă muntoasă și îți va face foarte mare plăcere împreună cu partenerul, soțul sau o călătorie către părinții voștri. Foarte multă bucurie și foarte mult entuziasm pentru nativul Pești mâine. Ai această senzație că lucrurile se așează în viața ta. Hai să vedem, drăguților, acum și răspunsurile la întrebări și începem direct cu fluturașul gri care îți dă următorul răspuns. Folosește-ți imaginația. Fluturașul roz termină altceva mai întâi de a rezolva ceea ce tu ai întrebat. Și fluturașul bej spune preia un risc sau această șansă care ți se oferă. Iar eu vă îmbrățișez cu mare drag pe mâine.